Toți părinții sunt speriați atunci când trebuie să-i ducă pe cei mici la grădiniță. Știm foarte bine că odată intrați în colectivitate, au de luptat cu o mulțime de virusuri. Dar atenție, nu grădinița îmbolnăvește copiii, ci sistemul imunitar deficitar. Grădinița este doar sala de antrenament. Sfaturi extrem de utile aflăm de la medicul de gardă al emisiunii noastre, doctorul Sorin Cadar. Bine ați revenit, domnule doctor! Bine v-am regăsit! Să înțelegem că putem să avem copii în colectivitate, dar să nu se îmbolnăvească în fiecare săptămână, așa cum se întâmplă de obicei? Putem să-i pregătim înainte de a merge în colectivitate? Absolut. Aventura începe chiar din viața intrauterină, când mama trebuie să aibă un regim de viață și igieno-dietetic corespunzător, să facă multă mișcare și să aibă o alimentație vegetală, fructe, legume, dar și proteine. De asemenea, mama trebuie să fie cea care, din punct de vedere imunitar, să fie puternică. După naștere, foarte importantă este alăptarea la sân, cel puțin un an de zile. După un an de zile, copilul va primi diversificare. Această diversificare trebuie făcută cu legume, fructe, pasate, evident, dar foarte puțin prelucrate termic. Dacă se poate deloc, este și mai bine. Și dacă sunt prelucrate termic, să se prelucreze termic prin acele metode menite a nu produce pierderea de vitamine și de minerale din alimentație. Deci nu doar supe, cum se întâmplă? În niciun caz supele acelea care fierb câte 20-30 de minute ca să iasă din ele și vitamine și minerale. Deci, practic, copilul ce va primi? Va primi o apă cu niște fibre. Nu are niciun fel de aport. De asemenea, copilul nu trebuie înfofolit, nu trebuie super protejat. Într-un mod absolut rezonabil, copilul trebuie expus la aer, expus la soare, trebuie expus la vânt. Deci nu se întâmplă absolut nimic. De la ce vârstă ar trebui să-i scoatem afară? Adică mama a venit cu cel mic de la maternitate, de când ar trebui să-l scoată la aer? Este foarte simplu. Așa cum am spus de mai multe ori, trebuie doar să ascultăm tradiția populară. După botez. Adică asta înseamnă undeva în jurul vârstei de 3-4 săptămâni. Ce se întâmplă în momentul în care intră copilul în colectivitate? Care sunt pașii atunci? În momentul în care copilul intră în colectivitate, închipuiți-vă că este ca un sportiv care s-a antrenat la sală și va intra în competiție. Deci, cu alte cuvinte, una este ce fac eu acasă, alta este ce fac la grădiniță. Se vor abate asupra sa nenumărați viruși necunoscuți, copilul se va îmbolnăvi. În primul an de colectivitate, normal este să se îmbolnăvească de 7-8 ori. Este foarte importantă gestionarea acestei îmbolnăviri și nu atât, aoleu, să-l țin acasă, aoleu, să nu mai iasă afară. Nu. Este foarte important să se administreze, evident, o alimentație bogată în vitamine A, B, C, D. De asemenea, este foarte important ca medicația pe care o vom administra copilului să fie o medicație care să ajute sistemul imunitar să-l modulăm. Atenție, nu să-l stimulăm. N-am ce să stimulez. Este un sistem imunitar imatur. Ce să stimulez? Un imatur, eu trebuie să-l modulez. Vorbim, de exemplu, despre extractele de coacăz, extractele de măceș, extractele de brad, celebru extract, siropul de brad, siropul de pin. Acestea sunt modalități de a modula sistemul imunitar. Deci, cu alte cuvinte, de a-l îndruma să lucreze corespunzător și nu de a-l stimula. Iar convalescența este și ea importantă? Ce facem după ce copilul s-a vindecat? Dacă o gripă durează 7 zile, convalescența durează 14 zile. În zilele noastre, convalescența nu mai este luată în calcul. Din păcate, organismul în timpul bolii pierde enorm de multe resurse pe care noi trebuie să le dăm înapoi. Convalescența constă în, iarăși, vitamine, iarăși, minerale, o alimentație corespunzătoare, dar și o soluție terapeutică de refacere imunitară. Și venim din nou la celebrele coacăz, afin, măceș, vitamina C, vorbesc de citrice. Deci aici convalescența este extrem de importantă. Ce facem dacă cel mic răcește mai des de 7-8 ori pe an? Dacă cel mic răcește mai des de 7-8 ori pe an, atunci înseamnă că este cazul să-i facem niște analize și să vedem dacă sistemul său imunitar nu are ceea ce noi numim un hiatus imunitar. Deci, cu alte cuvinte, îi lipsește ceva. De cele mai multe ori, din experiența de zi cu zi, de cele mai multe ori copilul lipsește fierul. Deci, foarte mulți copii
care se îmbolnăvesc de mai mult de 7-8 ori pe an sunt de fapt niște copii anemici. Și atunci trebuie văzut. Așa ceva nu se vede doar că este palid sau că e somnolent. Nu, asta nu este un semn cert de anemie. În schimb, o analiză de sânge ne spune foarte clar despre ce este vorba. De asemenea, poate să fie o tulburare în dezvoltarea sistemului imunitar ca și structură. Avem și o întrebare de la o telespectatoare, doamna Nela Toma, ne întreabă ce să facă pentru că o doare capul din ce în ce mai rău și nu-i trece nici măcar cu pastile. Din întrebarea pe care mi-ați transmis-o, deduc că este o afecțiune progresivă. Cu alte cuvinte, în primul și în primul rând va trebui să-și facă o investigație orele, foarte frecvent este vorba de zona sinuzală. În al doilea rând, poate să fie o afecțiune de tip nevralgic, deci neurologia. Cu alte cuvinte, doamna trebuie să se adreseze unor specialiști. În primul rând orele, în al doilea rând neurologie. Și de acolo lucrurile se vor rezolva. Vă mulțumim foarte mult pentru sfaturi. Ne revedem și săptămâna viitoare. Cu cea mai mare plăcere, bineînțeles că ne vedem. Dacă vreți să-i adresați întrebări domnului dr. Cadar, intrați pe site-ul nostru digi24.ro/tinerețe fără bătrânețe la secțiunea Medicul de Gardă sau trimiteți un mail la adresa emisiunii tinerețefărăbătrânețe@digi24.ro.